Domnului Domnului George Aldenara, se eu sunt suferință, dacă vă mai știa ca cineva să mă veim sau mai? Veim. Bună ziua, o să vă rog să-mi permite să stau jos, pentru că am de manipulat și cu lumea, și tarte, și așa mai departe. Dar înainte de a vorbi despre tema pe care mi-a propus o abordare din această seară, aș vrea să comentez un pic cele spuse de Daniel. Așadar, ați ascultat vocea unui călugăr, vorbind despre un scriitor postmodern, Ion Bogdan Lecter. Ion Bogdan Lecter este, în experiență, ideologul postmodernismului românesc. Pare paradoxal, nu? Călugăr vorbind despre un scriitor postmodern. Un scriitor postmodern de ciut de refuz de transcendență, limitează de pigmență, ori pe Steinhardt, nu? Vorbind despre un obzecist, vorbește despre un postmodern, dar nu ca un postmodern. Și de altfel, el a scris despre majoritatea scriitorilor postmoderni de la noi, la atunci erau foarte tineri, așa. A scris în contextul în care acești scriitori erau destul de centurați, ca să zic așa, înjurați în revista Săptămâna, care era oficiosul securității. Dar n-am scris nu ca un scriitor, nu ca un critic postmodern, ci ca un critic care, iată, descoperă enclavele de transcendență chiar la postmoderniști, adică chiar acolo unde ei înșiși nu știu ce cunoaște. Este unul dintre paradoxurile lui Steinhardt, ale vieții și opere sale, care de altfel n-a văzut nici paradox. Eu mi-am propus să vă vorbesc în această seară despre o temă pe care am mai scris. E o lucrare pe care însă n-am inclus-o în monografia pe care i-am dedicat-o lui colegi Steinhardt. Este ulterioară a monografiei. Și așa cum a spus Părintele Urbea, articolul lucrării este sensul suferinței la Nicolae Steinhardt și la Simone Weil. Simone Weil. Nu cred că este cazul să vorbesc de explic la o facultate de teologie sintagma sensul suferinței. Probabil că la o facultate de ceva mai laic ar trebui să explic atât de sintagmă, pentru că e foarte posibil ca cineva să pună întrebarea de cum are suferința un sens. Suferința este absurdă. Cum poate să aibă suferința un sens? Suferința ne descoperă absurdul existenței, nu? Și începe această discuție amintindu-vă o scenă dintr-unul dintre cele mai mari, cele mai importante, cele mai valoroase romane ale literaturii universale, practic Karamazova, lui Nicolae Dostoevski, studenți. E acolo un capitol intitulat Răzvrătirea, în care asistăm la discuția dintre doi, dintre frații Karamazov, Ivan Karamazov, exponentul raționalismului de tip luminist, important în Rusia, în Occident, și Alyosha Karamazov, exponentul creștinismului rus. Iar celălalt frate, Dmitri Karamazov, nu asistă la această discuție, Dmitri Karamazov este, dacă vreți, exponentul pasionalității abisale a spiritului rus. Ei, în această discuție, Ivan Karamazov îi spune lui Alyosha că este dispus să accepte ideea existenței lui Dumnezeu, dar în niciun caz nu acceptă lumea creată de Dumnezeu și nu acceptă nici ideea armoniei eterne cu care ne vom confrunta, ne vom confrunta cumva. Și chiar dacă vă citesc un fragment, iată, spune el, Ivan, așadar, cum spuneam, admite existența lui Dumnezeu cu adică deagă inimă, după cum admite o potrivă înțelepciunea, ca și finalitatea ei, care nu este desăvârșire necunoscută. Crede în armonia eternă, cu care zice să ne vom întâlni cândva. Crede în cuvântul spre care tinde trebuie univers și care, fundământul lui Dumnezeu, este în același timp aspirația spre Dumnezeie. Cred în toate câte mai spun, chiar și în ce cu zidere de cuvinte s-au vorbit ca să exprime toate astea.
Deci se pare să pe calea cea bună, nu-i așa? Și acum cu ei, este în ultima instanță, totuși, eu nu accept lumea asta al Dumnezeu. În finalitate, eu nu accept, deși știu că există, pur și simplu nu am nici. Nu sunt că nu accept pe Dumnezeu, înțelegeți-mă, și nu accept lumea găsită de El, această creație divină. Și nici prin intent, în alegerea nu s-o pot accepta vreodată. Episodul Karamazov, lui Ivan Karamazov, este justificat, evident, prin omniprezența răului și prin omniprezența suferinței. Este, dacă vreți, un refuz emblematic pentru orice ateist, pentru orice ateist care încearcă să găsească existența răului și a suferinței un punct nevralgic al creației divine. Dacă vedeți, revolta lui Ivan Karamazov este o revoltă care anticipează revolta lui Albert Camus din mitul Sisif. Iată de ce Albert Camus. Dacă răul este necesar creației divine, această creație este inacceptabilă. Argumentul cel mai puternic al lui Ivan Karamazov în această discuție, în această polemică, care cu fratele său, călugărul Alioșa, este în special, suferința inocenților, suferința copilului. El spune, la un moment dat, că este dispus să accepte, sau să înțeleagă suferința adulților, dar în niciun caz nu poate să accepte suferința inocenților, suferința copilului. Și eu dă în această discuție mai multe exemple care, într-adevăr, sunt cutremurătoare și care, la un moment dat, chiar riscă să-l prindă într-un fel de capcană pe față de soluția Dumnezeu. Și în numele acestei diferențe inocenței, eu decidia să resimte biletul de intrare în armonia eternă. Sunteți de regulă în acest roman. Și ar vrea să vă răspăți că peste legea, nu vreau să primez deci armonia. Din dragoste pentru omenire nu vreau să accept. Mai bine să rămân cu suferințele mele îndunate. Prefer să rămân îndunat, chiar dacă nu am dreptate. Doresc să fie apucat să găsesc împăcarea și pentru misiuni de evoluție. Și apoi cred că s-a pus exagerat prețul acesta armonie, bine, de intrare prea scump pentru punga noastră. De aceea am lăsat și eu să o restitui. Și dacă vreau să fiu un om într-adevăr cinstit, sunt dator să restituiu cât mai mult ce am deși fac. Asta nu înseamnă că nu accept existența lui Dumnezeu al ăsta. Mă mulțumesc doar să-i dau înapoi cu tot respectul biletul meu de intrare. Astfel de fragmente configurate, dacă vedeți, ceea ce numește o paradigmă a revoltei, o a revoltei anticreștine. A accepta existența lui Dumnezeu, dar a respinge lumea creată de Dumnezeu, presupune de fapt un bruiaj pe traseul libertate, rău, suferință, un traseu pe care se pare că Ivan Karamazov nu înțelege. Apropo de acest traseu, iată ce avea un citat din Nicolae Berdiaev, suferința, spune el, e legată de rău. Rău este legată de libertate. De aceea libertatea este despre suferință. Care libertății este ca suferință. Între fericirea lipsei de libertate și libertatea suferinței, care a terminat judecarea cei care au mers pe cartea, pe cartea de mintezi, acceptă libertatea suferinței. Vă rog foarte mult. Era canonul, dar totuși noi suntem la o privegere aici, atunci... Eu sunt de acord. N-am nimic împotriva... Haideți să ne respectăm unii pe alții. Da. Să mai departe? Da. Ce răspunsuri dau astfel de probleme Nicolae Steinhardt și Simon Weil?
De ce am ales această asociere în ultima instanță? Din mai multe motive. În primul rând, pentru că atât Nicolae Șneagă și Simon Veil sunt doi intelectuali europei convertiți la creștinism. Nicolae Șneagă de la creștinismul ortodox, iar Simon Veil la creștinismul catolic. Simon Veil însă neagă în punct știința mea la desăvârșirea avorterului. În al doilea rând, sunt doi intelectuali care au trecut fiecare prin experiența devastatoare a suferinței, ieșind demni și luminoși din această experiență. În fine, al treilea rând, pentru că e vorba de doi intelectuali bine antrenați în bătăliile cu marile utopii ale secolului 20, utopia fascistă în cazul Simonei Veil, utopia fascistă și comunistă în cazul lui Nicolae Șneagă. Sunt că există și diferențe de traseu spiritual și ideologic în cazul celor doi intelectuali. Simon Veil ajunge la creștinism tot în tinerețe să se destângă, ca să zic așa, se spunea Fecioara Roșie. În timp ce Steinhardt ajunge la creștinism, după ce trecuse prin mai multe experiențe, ca să zic așa, în anii 35-37, încercase să se convertească, să intre în sinagogă, adică să-și asume identitatea iudaică până la capăt împreună cu prietenul său, Emanuel Neumann, Manole de Jurnal Fericirii. Publicase împreună două cărți de iudaism, 1935 și 1937, se despre o concepție catolică a iudaismului și lui și realități de băiești. Mă rog, această tentativă de integrare în sinagogă eșuase, după care drumurile spirituale ale celor doi prieteni s-au despărțit. Emanuel Neumann a devenit mai degrabă agnostic și de altă prin anii 60 a plecat în Belgia, iar Frai Steinhardt a mers destul de lent, cu multe dileme, cu multe potigniri, cu multe orbecăiri, cu multe momente de ambasă de incertitudine spre creștinism, până când la 15 martie 1960 a primit botezul de la 18 închisori de la Jura. Cam trei probleme aș putea să discut în această comparație dintre cei doi intelectuali referitoare la problema, mă rog, supra-tema aceasta a conferinței. În primul rând, ideea suferinței ca experiență inevitabilă. Este clar că interogații de tipul celor pe care și le pune Ivan Karamazov și le pune în poate cei mai mulți dintre noi. Dostoievski și l-a pus la rândul său chiar într-un fel de relație de complicitate cu personajul său, de identificare cu personajul său, s-a găsit în cele din urmă o altă rezolvare a problemei. Steinhardt, jurnalul Fericirii, rezumă, realizează la un paragraf, rezumativ legat de astfel de întrebări. De ce suferim? De ce există nedreptate? Cum de nu sunt lucrurile așa cum ar trebui să fie? De ce sunt oameni atât de șosnici, a ceilalți atât de nespăsători? De ce avem parte de tot ce este dat să murim? De ce propășesc răi și sunt de zici că-i bun? De ce își face râs să ridicăm de noi? Și așa mai departe. Steinhardt și cu toții din Jurnalul Fericirii, dar și din alte cărți, are evocația răspunsului lor tranșant, răspunsul odată de șirea. El spune tot în Jurnalul Fericirii că această problemă se regăsește în textul biblic, ne trimite la textul biblic, unde problema asta este rezolvată prin un act de autoritate. Spune Steinhardt. Sentința e dată de pe scaun de liberare natural. Atât în Vechiul, cât și în Noul Testament, se vorbește sumar, fără neconjuri, fără menajamente, fără apastituri, politeturi, ocolul. Dintre multiplele exemple oferite, se obține pe cel formulat de Sfântul Apostol Pavel. Dar omule, din cine ești care răspunde împotriva lui Dumnezeu? Oare făptura va zice celui ce a făcut?
nu are o lauă putere peste lutul lui, ca din aceeași frământătură să facă un val de cinte, iar altul de necinste? Și ce este dacă Dumnezeu vrând să-și arate mânia și să facă cunoscută puterea sa, a străit multe răbdare vasele mâniei sale gătite spre pire? Și ca să arate bogăția slavei sale către vasele mâniei pe care mai dinainte l-a gătit spre slavă? Un alt răspuns ar putea să rezide în caracterul de aventură, aventură amară, în altă existență. În viziunea lui Steinhardt, aventură nu înseamnă să te îmbarci pe un iaht și să faci un conjurul lumii, ci să rodești existența care te-a pădat. Ai o existență pe care trebuie să o gestionezi și să o gestionezi într-un mod demn. Aceasta înseamnă adevărata aventură. Modul în care Steinhardt, în 31 decembrie 1959, când a fost convocat la securitate pentru a deveni martor al acuzării procesului candidat și a refuzat, configurează sau explicitează pe viu această percepție a ideii de aventură existențială. Simone Weil. Cum vede Simone Weil această problemă? Iar folosește termenul de nenorocire, mai degeaba. Pentru ea, nenorocirea este diferită totul de suferință, este o suferință amplificată la toate nivelele, concentrând într-un singur punct distanța infinită care separă pe Dumnezeu de creatură. Este, spune ea, o minune de tehnică divină. În lucrarea asta, iubirea lui Dumnezeu și nenorocirea, ea compară acest dat cu ce nu se poate detrivia. Și ar vrea să vă detrivea în inimele, în banalitatea asta, dar foarte semnificativ, și ar vrea să vă citesc un fragment, când lovești cu ciocanul într-un cui, izbitura în floarea cuiului trece întreagă în vârf, fără să pierdă nimic din forța ei, cu toate că e limită într-un singur punct. Dacă ciocanul și capul cuiului ar fi infinit de mare, lucrurile s-ar petrece la fel. Vârful cuiului ar trebui punctului unde e împit această izbitură infinită. Nenorocirea externă, care în același timp durere fizică, fin al sufletului și degradarea socială, constituie cuiul. Vârful e aplicat în centrul însuși al sufletului. Capul cuiului e întreaga necesitate răspândită prin totalitatea spațiului și a timpului. Cel care trece printr-o astfel de experiență, spunea, nu are niciun rol în operație. Ceea ce nu înseamnă că în această oroare, zic așa, iubirea este imposibilă. Ea intră astfel într-un dialog cu Paul Ekdopimov, în viziunea lui, citezi, orice protejat este o ființă stigmatizată în timp nevăzut, o ființă care poartă o rană adâncă a destinului celorlalți și adaugă ceva la suferința lui Hristos, intrat în agonie până la sfârșitul lui. A urmat pe Hristos înseamnă, în viziunea Simonei Weil, a coborât după el până în adâncul prăpastiei lumii noastre, ceea ce implică martirul. Și un întâmplător, de pildă Ekdopimov, pe care l-am citat, îl citează la rândul său pe șapte lui, care e vreo șapte Dante, că a vizitat infernul naturistic. O altă problemă, o altă temă care converg perspectivele celor doi intelectuali, este cea a suferinței cristice, stadiul autentic al suferinței. Există în jurnalul fericirii câteva, și dacă și volumul său de predici de lui Dobândi, câteva scene absolut tremurătoare despre suferință, despre răstignire, prin care se relevă modelul paradigmatic al suferinței. Ele pleacă de la discuțiile cuietare care au loc în spațiul închisorilor, în spațiul carceral, legat de celebra interogație cristică, Elie-Elie-Lama Sabatan. Este o dilemă, așa o problemă care le dă multe lucruri de ținutilor cu care își ca în dialog.
Ștert, în sprijinul interpretării sale, interpretării pe care o va desfășura, îi cheamă în ajutor și pe Dostoevski, și pe Simon Weil, și pe Kierkegaard. Și cheamă în ajutor și două tablouri, unul al lui Holbein și altul al lui Velázquez, toate împățișind răspunia. În aceste tablouri de pildă, tragedia pare irreversibilă, iar transcendența pare o teorie, iar învierea o amălcire. Citez. Domnul veni să se vrea pahar până la fund și să se boteze cu botezul cruci. Dar în legătina măstinilor, când se apropia momentul, toți s-ar vrea să fie scutit, a deșertat paharul. Desigur, adaugă, facă-se voia ta. Și o vrea la cel ce a fost creată. Iar pe cruce, în ciuda comunicării idioamelor, în ciuda faptului va avea de plină conștiința învierii, natura omenească pare să fie covârșit, pare ce timp, după cum contrapun că predomina natura divină pe Talbot, căci altfel nu s-ar fi auzit atât de firescul, miestete și nici atât de extraordinarul Dumnezeul meu de ce mai părăsit. Așadar, suferința cristică în momentul răstignit devine o formă de asumare profundă, o asumare de plină a umanului, o bucurie în straturile cele mai profunde ale existenței umane. Deci, evident, Divinul nu este anulat în acest moment, mai că pentru o clipă demonstrează de el, spune el, în momentul răstignirii, umanul pare să fi prevalat un pic pentru o clipă în fața Divinului, așa cum pe Tabor, raportului este invers, Divinul prevalează asupra umanului. Din nou citez, dacă s-a fi păstrat, măcar în parte, impasibilitatea pe cruci, dacă n-ar fi gustat din plin de plăcerile omului, evenimentul petrecut pe Golgota n-ar fi fost pentru filozof, pentru preos, pentru prostime, privind de potinire și zminteală, ci scenariu, orientual, deci admisibil, comestibil. Hristos, el nu ne face semn cu ucenicilor ca și când le-a dat de înțeles. Lasă, asta e de la lumii. Ne vedem duminică dimineață. În scena răstignirii, arată Șcania, Iisus nu s-a jucat cu noi, nu a încercat să ne mângâie cu păstarnice scompări. Ne-a tratat ca pe ființe libere, capabile să încalțeze adevărul necomestibil. Deci, dacă Iisus s-a comportat în această scenă efectiv ca o ființă divină, știind că va învia, atunci toată scena aceasta a fi fost un fel de scenariu, un fel de regie, de teatru. Și deci, inautentică. De altfel, tot în jurnalul fericirii, ca de-a rășit pe lui Pejocuiti, există și niște segmente în care se compară moartea lui Iisus cu moartea lui Socrat. Socrate mare, înconjurat de ucenici, mare demn, mare luminos. Iisus nu are dreptate săi, patrologit, umilit, mare pe Neșteinhardt, tocmai de am cuțit. Și tocmai moartea aceasta divină pare mai tulburătoare decât moartea umană. Prin moarte, Socrate, dacă vreți, intră din rândul oamenilor, în rândul zeilor. Iisus, prin moarte, coboară în straturile cele mai profunde ale ființei umane. Cum vedeți, Simon Weil aceste probleme? Pentru ea, mecanismul core al necesității, un mecanism care nu ține, este un mecanism care nu ține seama de gradul de desăvârșire spirituală. Neurologia este anonimă și indiferentă, lipsindu-i pe cei marcați de ea de personalitate și transformându-i în obiect. Citez.
te fără partea hedevazoară pe care o conține. Cei care sunt perseguitați pentru credința lor și care o știu, deși au descoperit, nu sunt niște nenorociți. Când în care de nenorocie, doar dacă suferința sau frica le invadează sufletul în așa măsură, încât îi face să uite cauza persecuției. Martirii asupra de fiară cu care intrau în arene cântând, nu erau niște nenorociți. Hristos era un nenorocit. El nu a murit ca martir. A murit ca un criminal de drept comun, cotrată cu trăbarii la persoană ridicolă. Fiindcă nenorocia e ridicolă. Nenorocia arată ea undeva, altundeva, este cea care l-a zis pe Iisus să se roade să fie cruțat, să caute mântuire, să se simtă părăsit de țări de tatăl său. De tată. Tot ceea ce se întâmplă, și atenție, că finalul este foarte semnificativ, poate va șoca perspectiva aceasta, tot ceea ce se îndepărtează de acest model, de acest model al nenorocirii, este mai mult sau mai puțin pătat de minciună. Ultima problemă, pe care îi punem în relație pe cei doi intelectuali, convertiți la creștinism, este ideea de școală a suferinței. Printre utopiile demontate de Nicolae Ștean de Jurnalul Fericirii, este și cea a eliberării de suferință. Este o iluzie că suferința nu ne poate atinge, sau că am dat prea mult, că am atins ultimul stat. Toate le putem afla, spune Steiner. Toate le putem cunoaște, toate le putem învăța. Numai suferința nu. Credem că știm ce e suferința. Că nu mai putem avea surprize, cam nu spune la capăt. Dar de multe, suferința e veșnică, din nou, proteică, la infinit, oricând proaspătă. Și el citează de multe ori, nu doar în Jurnalul Fericirii, nu doar în volumul de predică, de lângă Dobândii, ci și în alte texte și chiar în corespondența sa, o propoziție foarte interesantă din Catechismul Episcopilor Catolici Olandezi, invocat evident tot modelul cristic. Spune, se spune în Catechism, Mântuitorul nu a scăpat de suferință datorită datorilor noastre. A străbătut-o în toată adâncimea ei. Nu de puține ori, în textele sale, suferința este o cale de cunoaștere, este o cale de a ajunge la adevăr. Într-o celebră definiție dată de Simone Weil din poate cea mai cunoscută lucrare a sa, Realitatea și Harul, ea merge și mai departe, vorbind cumva văzând de suferință chiar un ascendent al umanului asupra divinului. Suferință, superioritatea omului față de Dumnezeu. A fost nevoie de întrupare pentru ca suferința aceasta să nu devină, smintitoare. Esențial pentru Simone Weil, nu este a încercat să nu sufere, sau să suferi mai puțin, ci să nu ești, alterat din această suferință. Aici este subiecția creștinii. Citez din nou din Simone Weil. Extraordinară măriția creștinismului vine din faptul că nu caută un remediu supranatural pentru suferință, ci o utilizare supranaturală a suferinței. Tocmai de aceea, suferința devine, suferințele devine o probă a curajului și a puterii sufletești. Încă nu trebuie să ne lamentăm că suntem atingi de nenorocire sau că nenorocirea este prea mare, pentru că, spune ea, rana aici cu părerea la care te condamnă sunt o posibilitate de cunoaștere a misterii umane, cunoaștere care, care este poartă oricărei înțelepciuni. Așadar, suferința este inevitabilă și în straturile ei cele mai adânce este chiar incomunicabilă. Îmi pare rău că se facă această veste. Există atât în Jurnalul Fericirii o secvență foarte interesantă, datată 1964, după ieșirea din detenție, când încearcă să-i
scrie lui Emanuel Neumann, aflat la Bruxelles, mă rog, în scrisoarea respectivă, citată în urmă fericirii, îi amintește de tinerețea lor, de încercările de integrare în sinagogă, de ideologia lor, de tinerețe și așa mai departe, dar îi spune deodată destul de voalat despre experiența prin care a trecut. Și sugerează că nu are niciun sens să încearcă să încerce să reconstituie din imaginație astfel de experiență. Spune că a trecut printr-un soi de imponderabilitate. Și asta este o experiență pe care nu poate reconstitui prietenul său din memorie. Inutil, ar vedea în nivelul unui dialog cu Iisus. Așa cum, deci, nu așa, experiența este o școală, mai că orice școală, știi cu toții, are promovat și repetenții. Nu dacă lumea trece examenul. Unii îl ratează sau unii rămân repetenți, unii rămân corigenți și sunt puși în situația de a repeta acest examen. Acest examen. Iată, spune el, Steinhardt, sunt și indivizi pe care școala suferinței îi depășește, pe care fac doar puțin folos de urma cursurilor. Unii incontestabili nu se aleg nimic. Asemenea, candidaților respind la grupa finală. Altora, greutatea materiilor pe datele de unează și neavând materialul perceptibil necesar, mai rău îi dezaxează. Pe aceștia suferința îi face răi, răzburător. Ei se închid în magma unui sine plujorit de tifos și de uscăciune. Îi confundă, îi confundă într-o soluție abită cu mătrăgună și oțel. Pentru aceștia suferința a fost adaptică și pătrimirea se soltează deficitar. Așadar, suferința nu este mereu mântuitoare. Nu oricine se poate ridica la înălțimea suferinței pe care o înduce. Și am dat două exemple. În primul rând, două exemple pe care le dă Steiner. Dar, mă rog, unul dintre ele este suferința. În primul rând, tâlharul cel rău. Tâlharul cel rău n-a suferit mai puțin decât tâlharul cel bun. Însă, în momentul în care s-a comportat față de colegul de suferință, a făcut ca suferința sa să fie lovită de nulitate. Și un alt caz, mai aproape de Steiner, mai aproape de biografia lui Steiner, cazul lui Ion Caraioff, cel care este vinovat de confiscarea jurnalului fericirii de către securitate. Ion Caraioff a fost prins de experiențe infernale, a făcut în vizoare între 1950-1955, apoi între 1958 și 1964, a doua a fost condamnat la moarte, condamnarea a fost publicată în închisoare sinică de viață. A sfârșit pactul cu diavolul la ieșirea din închisoare. Problema nu este neapărat aceasta. Problema este zelul pe care l-a depus în activitatea sa de informator al securității. În special prin predarea am scris lui jurnalul fericirii către securitate. Deci, atât în cazul lui Caraion, putem spune că nu s-a ridicat la înălțimea suferinței pe care o îndură. Să mai spunem cumva în încheiere că atât pentru Steinhardt cât și pentru Simone Weil, suferința însă nu este singura cale de cunoaștere. Există chiar o cale superioară de cunoaștere, care este superioară de ajunge la adevăr și această cale este fericirea, această cale este bucuria. La adevăr se poate ajunge și prin fericire și fericirea este chiar o cale superioară. Spune Simon Weil, de data aceasta, prin bucurie, consecția lumii ne intră în suflet, prin durere ea ne intră în cap. Ce privește pe Steinhardt, Jurnalul Fericirii, nu așa, o carte care transcrie într-un moment de experiență de sale carcerale, un titlu paradoxal pentru astfel de experiență, dar, apropo de problema asta, a bucuriei, a totul suferința, aș cita două scriitori ale sale către Emil Cioran, estetul decepției, al pesimismului, apologul de incidului și așa mai departe, Steinhardt, intelectual,
intelectuali creștini, monah, parohia, ei s-au revăzut în anii 78-80, când Steinhard a reușit să iasă de două în Occident, care au revăzut la Paris, în profita diferențelor extraordinare între ei, s-au înțeles foarte bine. Steinhard a invitat Geneva Mansart din Rue de Bordeaux, se plimbau între Mansarta sa și Pădina Luxemburg, hotel, patentizau nocturni și așa mai departe. Într-o scrisoare către Arșavir Arteian, Cioran Gerhard prisește că Steinhard este superior tuturor și că e incredibil cum te poți simți atât de bine împreună unui astfel de om. Ei, după ce Steinhard s-a întors în România, i-au corespondat, corespondența lor va vedea Lumina Tiparului în două volume de corespondență pe care le edităm în Sfântul Intergral Steinhard. Și aș vrea să vă citesc două dintre scriitori extrem de interesante. Și de altfel, tot dialogul acesta epistolar între cei doi este foarte interesant. De cât Steinhard la un moment dat roagă pe Cioran să nu mai blasfemeze pe Hristos. Cioran promite că așa va face. Dar, fără să ne surprindă, Cioran nu se ține de cuvânt. Steinhard reacționează, păi bine, omului Dumnezeu mi-a promis că nu, mai face. Păi tată, eu am un contract de cititor, pot să înșel cititorii. Cititorii au anumite imagine despre mine, trebuie să o respect. În fine, de omul continuă, iar Steinhard chiar speră într-o viitoare convertire a marelui sceptic de la Paris. Toți scriitori care sunt, mi se pare extraordinare. Una din 24 mai 1983. Stimate domnule Cioran, dați-mi voi să vă urmez din toată inima cu milință și bucurie Hristos la înviat. De ce credeți că monahii nu resimt melancolia și acelia? După aia, le cunosc mult prea bine. Dacă totul nu se supune, există două motive. În primul rând, pentru că le accepte cu umilință, ca parte integrantă a condiției umane, și nu le iau în trafic. În al doilea rând, pentru că li se opun cu izbucnit de fericire nebună, de nebunie cu Hristos. Această fericire este inexplicabilă, irațională, absurdă, nebună. Este totuși unicul și în același timp supremul remediu împotriva atacurilor frecvente, perfide, teribile ale melancoliei și aceliei. Facă-se ca această fericire absurdă și precaută să prinde inima atât de perfectă și cinstită și spiritul dumneavoastră atât de admirabil și de orice superbia. Cu cât sunt de fericit și de minunat de încrederea și atenția pe care binevoința mi le-a acordat. Binevoit a crede în foarte sincer adâncă și respectoasă mea afecțiune în Steinhard. Nu v-am citat doar încă vorbele lui Bernanos, dacă orice urmă de orgoliu ar urmi noi, iertarea supremă ar fi de a ne iubi unil pe noi înșine, ca oricare membru suferit al lui Hristos. Și de asemenea, pe cerea lui Paul de Doctimo, pentru Doctimo, creștinul este un om miserabil, dar știi că este cineva încă și mai miserabil. Cerșetul dragostei m-a de luna ei. Fiți liniștit, mulțumit și fericit. Ați promis să nu mai scrie nimic împotriva lui Hristos. Iată vă a plecat cu el. Și o scrisoare în 5 mai 1986. Stimate domnule Cioran, tocmai am citit exerciții de admirație și am recitit atât de frumosul, adevăratul și profundul text consacrat lui Joseph de Nas. Dar ceea ce m-a frapat, mișcat și răscolit mai cu seamă în recenta dumneavoastră carte, e textul despre fizică. Că orice text literat cu termen a lăsat din chestia că nu este adresat. Nici eu nu sunt un lucid născut. Doream să nu vă mai plictisesc cu scrisoarele mele mărturisitoare, dar fizică care mi-a schimbat hotărârea. Eu am avut o declarațiune târziu în închisoare, când mă apropiam de 50 de ani. Luciditatea a fost deci pentru mine un rezultat activ și nimic nu mă pregătise, chiar din contră pentru lovitura adevărului. De la asta mi-a rezonat altul. În viața monastică cunoaște și ca prea bine și astea în spunea de Dumnezeu,
și sterilitatea grăbădătoare în România, adevărurile periculoase, experiența nouă, călugărului ortodox, curta de la mijlocul nostru, îi oferă zilnic ocazia de a fi față în față cu el însuși și în mijlocul nostru. Ora 3 dimineața, ora unității întregi, ca toate se arată în mod regulat călugărului de la mijlocul nostru. Cunoaște noaptea cu siguranță. Șocul realității, adevărate și necruțătoare realități, nu este de cel strin. Ca și iubit de la sau micșorat, mai că iar în fața acestei incontestabile realități, deloc de ori reacționează reacționând adversativ. Creștinul zice, realitatea este neagră și o așteptă, dar la urmă urmei, totuși, cu toate că păstrezi speranța și credința lui Hristos. Această realitate sumbră, nocturnă, tot creștinul nu o contestă. E foarte veridică și în viața de el mai zice, nu e totul decât o încercare, o provocare, un challenge. Trebuie contrazisă, dedicată, pentru că nu e decât un montaj foarte elaborat, o mată. Dumnezeu se spune, face totul pentru a se ascunde. Trebuie să știi să descoperi în copita nopții și a realize realități pe care ne curată în afutișat în continuu. Pentru că știi tot ce protesteze, se contrazică, să nu se lasă dovolit și să nu disperă, să nu se lasă înșelat și păcălit de om, și păcălit de om mare. Realitatea nu e ajunge, da, dar părea că ai adevărat la dreptul. Că încolo nu e decât o încercare de care trebuie să treci și care trebuie să învingi, ca Miorița noastră. Întâlnesc să spun, stimate domnul Cioran, că textul dumneavoastră despre Sfântul Cerar este fundamental și constituie o confesiune absolută și cu atenția dimensiunilor reduse, unul din textele cele mai importante și cele mai revelatoare pe care le-a scris. Binevoința crede în adâncul meu respect, în a mea foarte sinceră, fidelitate și recunoscătoare afecțiunea. Hristos a înviat, în Vamos.